Într-o zi minunată, o echipă dedicată de oameni cu suflete mari s-a strâns în frumoasa localitate Roșia de Secaș, aducând cu ei un dar prețios, Biblia personalizată, împachetată cu speranță și cuvinte de înțelepciune. Suntem recunoscători că am putut ajunge în localitatea Roșia de Secaș. Mulțumim Domnului celor care au acceptat o Biblie și acum știm că nu vor mai fi niciodată singuri în această călătorie numită viață. Acest act de generozitate și devotament va lăsa o amprentă de durată în inimile tuturor celor prezenți în această evanghelizare. Cu ajutorul Domnului, echipa O Biblie Personalizată a adus o rază de lumină în viața comunității din Roșia de Secaș, arătând că, ajutându-ne de credință și compasiune, putem construi legături mai puternice cu Dumnezeu și cu semenii noștri. Cu o inimă deschisă, membrii echipei au împărtășit poveștile de transformare și speranță din paginile Bibliei, încurajându-i pe oameni să-și găsească calea în credință și înțelegerea căii lui Dumnezeu. Să cultivăm în continuare această călătorie a compasiunii și să împărtășim dragostea și speranța cu cei din jurul nostru. Fie ca Biblia să fie ghidul nostru într-o viață plină de înțelepciune și bunătate.